să știți că tot mai multe fete frumoase se căsătoresc și din domnișoare devin doamne. Da, și Valeria Pașa a spus un da ferm iubitului său Eugen Bratu. Recent au avut parte și de o cununie pe cinste și o petrecere frumoasă alături de cele mai apropiate persoane din viața lor. Iar acum formează o familie, sunt soț și soție. Noi ne bucurăm pentru ei, dar vrem să știm mai multe, așa că Valeria, vino mai repede la noi. Ești Pașa sau Bratu? Cum să ne adresăm? Rămân totuși Pașa, salutare! Rămân Pașa, salutare! Da, da. Bine ai venit și felicitări! Ia mulțumesc. Să te văd cu verighetă! Iată, așa, gata. Așa, inelul și verigheta sunt pe același deget. Foarte frumoasă verigheta. E da. Din... Da, e cu diamante. Așa. Am ales așa ceva mai... De obicei știi cum știu că se fac mai mari, mai, dar am zis că mie îmi place totul să fie mai simplu, mai... Gingaș. Așa, simplu asta nu înseamnă și mai ieftin. Dacă ați înțeles cu diamant, și acolo sunt multe diamante una lângă alta, da? Draga mea, felicitări pentru noul rol din viața ta. Mulțumesc mult! În aceste momente vedem pozele. Din câte îmi dau seama, a fost o zi cam cum a fost astăzi, da? Să știi că chiar îmi făceam griji cum va fi timpul. Deci când am ajuns la biserică a început să plouă și eu Eugen a zis că asta e de bine, da. Știi? Mă liniștește. Tot, tot da. După care a ieșit soarele și am reușit să facem și poze. După cununie era deja soare. Nu știu, a fost și ploaie și soare, dar până la urmă a fost bine pentru că am reușit să le facem de toate. La început am fost cam supărată că plouă, dar s-a liniștit ploaia. Așa, te-am văzut cu alt look. Unde au dispărut creții din pozele de la nuntă? Mă plictisesc și eu de creț, îți dai seama că toți majoritatea îmi spun că e frumos, că e părul creț, dar te mai plictisești și am zis că la nuntă să fiu mai deosebită, nu ca în fiecare zi. Așa, a fost o nuntă mică sau ați încercat totuși să adunați câte mai multe nuntă? Da, au fost cei mai apropiați, dar nunta propriu zisă va urma în luna iulie. Adică deja... asta e petrecerea după cununie. Da, fost, da, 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 după cununie. Dar deja sunt în pregătiri pentru, chiar pentru nunta propriu zisă. Nunta mare. Acolo unde va fi deja cât? Nu, nu o să fie foarte mult. Nu, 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 nu. Maxim 100 de persoane. Nu o să fie foarte mult. Așa, și o veți face... O vom face într-un restaurant care este în aer liber. O să fie... Apropo, cred că și tu ai făcut acolo nunta, dacă nu mă greșesc. Nu știu dacă putem să... Da, e tare fain. În mijlocul codrilor, da? Așa, acolo, da. E tare frumos. Și îmi dau seama că acolo vei avea altă rochie. Da, normal, acolo. Una sau două? Te mai gândești? Două sau, da. Două. Deja cea mai principală este cumpărată, mi-am cumpărat-o deja cu un an în urmă și tot aveam emoții pentru că mi se schimbă gusturile și tot mă gândeam, de Doamne, până la nuntă să-mi placă rochia, să nu mă răzgândesc și tot mă mai uit pe internet, mai caut ceva să văd și până la urmă am înțeles că rochia mea e cea mai frumoasă și asta e. E o rochie pe care ți-ai cumpărat-o sau ai făcut-o la comandă? Mi-am cumpărat-o, da, mi-am cumpărat-o. A doua o să o fac, deja mi-am găsit un model și vreau să o cos. Așa o să fie mai scurtă pentru dansuri, pentru așa, să mă simt mai liber. Minunat! Și urmează și o lună de miere? Da, dar încă nu am decis, nu știm încă unde mergem. Ne dorim ceva, nu știu... Ceva mai exotic, ceva mai deosebit, știi, dacă tot e lună de miere, dar nu am hotărât încă unde, nu știu, vedem. Acum avem alte bătăi de cap. Vă treziți a 200 pe anul, dar unde mi-a pus? Hai la Odessa, că e mai aproape. Sper că nu. Ia amintește-ne, cum ai fost o cerută de căsătorie? Chiar a fost pe neașteptate, pentru că am mers la mare, Muntenegru, cu o pereche de prieteni. Și Eugen mi-a zis că el urmează să o ceară în căsătorie pe iubita lui. Și eu eram cu gândul că... Și tot îl întrebam. Deja era, nu știu, a patra, a cincea zi de odihnă și tot întrebam. Păi când o cere? Să stai filmăm. Stai să filmăm, să fim martori, știi? Și a zis, uite că o să vorbesc, nu știu, vedem. Și într-o seară ne-am dus să ne plimbăm pe malul mării. Și a început un discurs așa mai, nu știu, mai... Ciudat! Da, mai ciudat, mai straniu. Și când văd că începe a pipăi pe aici, pe la buzunar, nu știu, mi s-au muiat genunchii de parcă am băut șampanie. De obicei, dacă beau șampanie, știi, mi se muia genunchii. Și nu m-am așteptat. De obicei, fetele plâng, sunt super fericite. Ok, am fost și eu fericită, dar și nedumerit în același timp. Pentru că el mă întreabă, dar eu zic, păi trebuia ea să fie, nu eu, știi? Ai încurcat un pic ceva acolo, le-ai furat da. În el? Și da, normal, am zis, da, a fost, deja cred că a doua zi am realizat totul.
pentru că el știe că eu nu mi-am dorit să o fac asta în fața multor persoane. Filmez cumva cu dron. Da, nu știu, m-aș simți foarte ciudat. A fost așa, doar am fost doar noi doi, foarte romantic, pe malul mării, cu lumini, cu valuri. Minunat. Cam așa a fost. Da, oricum, pregătirile de nuntă, dar tu ești foarte productivă și în sala de clasă, pentru că ești doamna profesoară. Da, da, într-adevăr, sunt profesoară la studioul artist pe care l-am făcut eu. Ne ocupăm cu copiii, chiar și vara. Mă gândeam că vara copiii o să mai fie mai leneși, că e vacanță, dar nu, eu văd că copiii vin la canto și îmi pare bine că le place și le place să facă muzică. Și uite că în toamnă vrem să ne extindem, acum lucrăm la această parte, vrem să facem studioul mai mare, o să fie deja mai mulți profesori, o să se predea nu doar canto, dar și instrumente, și pian și chitară, așa că în septembrie deja așteptăm, deci și vara așteptăm pe toți copiii care vor să facă muzică, dar în septembrie deja o să fie o lansare așa mai mare a studioului. În aprilie, împreună cu Ciao Patricia și cu Noa, ați reușit să lansați o melodie. A prins tare bine. Da, da, într-adevăr. Da, Patricia este o fetiță și Noa sunt foarte energici și foarte carismatici. Deci, când veneau la mine la studio, nici nu observam cum trecea lecția. Și eram, nu știu, și puțin epuizată pentru că erau foarte energici și cumva trebuie să-i stăpânești, că stai, că e ok să dansăm, dar trebuie să ne învățăm să cântăm. Și cumva îi luam cu joaca, trebuia să intru în rolul lor, să mă pun în mintea lor ca să înțeleagă și ei ce le predau. Pentru că am observat că atunci când copiii vin, li se pare că cumva e foarte ușor să cânti. Da, ai cântat o piesă, ce, mare greutate? Dacă începe exercițiile, când eu le explic, uite, trebuie să lucrăm la respirație, trebuie să ne încălzim vocea, deja este mai complicat și cumva deja ei se pun pe gânduri, da, oare chiar trebuie să fac muzică? Din aprilie știu că acest filmuleț a trecut deja de 100.000 de vizualizări, așa că vă invităm și pe voi cei de acasă să vedeți rezultatul muncii acestei doamne de canto împreună cu Elevisei. Iar e dimineață, la la la, un laptop în față, la la la. A postat Andreea un vlog nou, stai să-mi cac și eu și să facem show. Pica, pica, ciu, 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 în fața mea ești tu, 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 tu. Pica, pica, ciu, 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 eu te aștept pe YouTube, tu, tu, YouTube. Suntem diferiți, yeah. Dar suntem uniți, da. Te-am văzut pe story, când ai spus don't worry, baby. Dau like și-ți las comentarii, da, fără da. Promite scenarii. Vreau să ne vedem azi offline, filmă cu tu mult pe online. Ciao. Și într-una căutăm idei de vlog, învățăm din nou ceva, nu stăm pe loc. Eu știu să te inspir, hai cum să ai pe Insta. Am prea multe idei, da, e prea lungă lista. Pica. Mă distrez la mall, la la. Găsești foto pe all, la la la. Cu fanii de pe YouTube, fanii cei mai cool, okay. Hai și tu cu noi, în gașca Pikachu. Let's go! Pika, Pikachu, ciu, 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 ciu. În fața mea ești tu, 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 tu. Pika, Pikachu, ciu, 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 ciu. Gătește pe YouTube, tu, tu, YouTube, un like din partea ta. Am înțeles de ce ai zis că ți este vesel cu ei. Deci că sunt deja artiști cu, nu știu, concerte, cu stadioane. Cu... Asta e lumea TikTok-ului. Ce să facem? E un pic altceva. O să cânti la nunta ta. Da, normal. Da. Că ai pregătit cu tata? Încă nu am pregătit, dar... lui Eugen îi place tare mult o piesă care deja, nu știu, încă nu eram cerută în căsătorie, dar am zicea tu la nuntă să îmi cânti piesa asta. Oh. Și da, mă gândesc că da, e surpriză. Cred că nu o să se uite. Nu o să spui. Doar ție zic. Da, da. Noi găsisem pe profilul tău niște imagini împreună cu bunica ta. Da. Cu câți ani în urmă?
Sau când tu aveai vreo, nu știu, cred 12, că, da, ceva de genul ăsta. Da, mai mică, cred că eram, vreo 10 ani, cred vreo 10 că, ani. Da. Haideți să vedem acest filmuleț și să vedem cât de mult a crescut fata asta și din ce familie se trage. Bunica n-o să fie bucuroasă, pentru că eu când am postat acest video, zis, mi-a scris, dar de ce ai postat video ăsta, că eu mă prostiesc aici, nu trebuia. Nu, din da, contra, e fain. Și bunei nu trebuie să aibă doar, nu, bunei trebuie să fie, iată, un exemplu, da, de nebunie. Ea, nu știam, o bunică super modernă. Și să știi că ea trăiește la țară, dar... îmi pare bine că ea se îngrijește foarte mult. Deci ea nu iese după poartă dacă nu își pune rujul pe buze. Wow. Sau dacă merg eu la magazin să iau o pâine, îmi zice, păi cum, tu te duci așa? Asta? Da, ești îmbrac frumos, că lumea știe că tu ești artistă. Adică ea are grijă de aspectul ei fizic, de... e și deșteaptă, nu știu, nu că e bunica mea, dar așa, spun lucrurile obiectiv. Așa, își pregătești și a ținut pentru nunt, cred că da. Cu siguranță.